Bună ziua, mă numesc, salut, dragi prieteni, familie, nu mai mi este frică, uitați ce scrie pe actele mele de la așa. Unde am fost eu, pădurea Hoia Baciu, inima Ardea, uitați ce scrie despre mine. Deci scrie așa. Hoia Baciu, pădurea Cluj, Ioana Poca, inima Ardealului, de vest, Paul D'Adrian, YouTube, așa, Rulez, Sanț Nicolae, YouTube, așa, paranormal supranatural înseamnă, asta înseamnă paranormal supranatural, așa înseamnă, anxietate paranormală, adică supranatural, față de ce? De fete, băieți în vârste de adulți și tineretului, familii, persoane, colegi, prieteni din licee și așa. Tulburare afecțiuni organice, am Naizer, așa că nu știam ce e cu mine, Galați, născut în data de 24 februarie, Februar, luna anul 2000, aflat în domiciliul Galați, municipiul orașului Galați, așa. Familii, persoane, colegi, prieteni, de fapt nu e nimic adevărat, este de adevăr fals de la diavol, adică a lui Satana Hades. Din adâncul iadului, Dumnezeu a lăsat adevărul normal, Dumnezeu n-a creat paranormalul, adică supranatural, adică dacă, cum i-a zis o fată, așa nu dau de nume, Larisa Elena, o fată, adică așa se face când se întemeiază așa o familie sau un prunt, o relație erotică, adică pornografie înseamnă relație erotistă paranormală, adică pornografics. Așa nu există când o fată și un băiat nu dau denumirea relației XXX, adică sexul oribil, adică paranormalul. Cum a zis un băiat, cu O începe, nu dau denumirea. Se află în București, orașul incriminării, peste așa crucea întoarsă, tăiată în interiorul Oltenia țării române, vezi așa, gata. Uitați unde am fost. Cluj-Napoca, Kissbacks, adică o pădure, așa. Moran the Angels, care vă arăt și un videoclipul din YouTube, Moran the Angels, melodia sufletului, așa se traduce. Cum era aici? Era cu galben, aici cu roșu. Accesul interzis persoanei neautorizat, cu mâna tăiat, așa este. În Kissbacks era steagul României. Eu poza mea de la YouTube și de la Facebook, uitați. Pagina mea de Facebook, care nu mai îmi trebuie Facebook niciodată. Kissbacks era steagul ăsta, 12 stele internaționale. Uite, stația Caracal. Stația așa să vă arăt unde a fost. Stația Caracal, unde s-a întâmplat tragedia cu măceșanul Alexandra Mihaela. Uitați pădurea Hoia Baciu. Știu, pădurea Hoia Baciu între legendă și adevăr. Nu, e adevăr, dar nu e legendă. Uite, ce scrie aici? Pădurea Hoia Baciu fascinantă și astăzi datorită controverselor. Controversele contrafăcute, nu există așa și legate de ea, nu. Știu cum este, copaci întorși, înclinați. Așa, uite, scrie despre mine, am primit de la așa. 13 ani, spun așa. Sau când e București, sector 4 București, așa. Uite că nu sunt nebun, nu se întemeiază așa, nu e mica. Așa, bravo. Așa, nimica. Hălbăia Baciu, aici nimica. Nu este necesară nebunia pentru internare, că nu sunt nebun. Așa, deci uite aici. Stați așa cu ultima foaie, uite. Cât s-a cheltuit cu mine, 2000 așa. Uite aici scrie Obreja, București. Cam gata. Obreja. Doar nu dau denumirea spital și nu am nevoie de nimic. Stați așa. Nu am nevoie de nimic. Așa nu sunt nebun, nu dau nici cu unghii în băieți, în nimeni, nici într-o mamă care mi-a zis un băiat din autobuz, o iubesc și pe mama, da, o iubesc ca pe o mamă, ca pe o soră. Uite, couri vezi, ce am descoperit eu, couri vezi, 4 culori. Vi le arăt eu care sunt. Uite, unde am fost eu aici. Obregia, așa, Facebook, YouTube, am avut cu Facebook o contact o persoană. All Spider din Panjinul, pădurea Hoia Baciu, All Spider din Panjinul lup există. E de pământ, crăpături. Așa, uite, Paul D'Adrian. Ăsta nu e nebun, e un nu e bolnav. E de partea vrășmașului, că cu el m-am întâlnit din Cluj, e din Cluj, așa scrie pe pagina lui oficial de Facebook. Paul D'Adrian oficial și e din Cluj. Așa, uite ce scrie, deci anxietate și ce mai e. Că mai și dovezi. Deci paranormal, asta înseamnă voia dure, voia baciu. Supranatural. Cum e normal, supra. Așa. Arata v-am arătat și așa. Da, bun. Ce scrie? Că am avut Amnizer, că nu știam ce e cu mine. Așa, Amnizer. Așa, bun. Amnizer. Gata, închidem actul meu, așa. Haideți să vă arăt și dovadă pe YouTube. Stați așa, canalul meu de YouTube. Ăsta cu Moran Dieges, uitați. Cu Moran Dieges este adevărat, uitați. Uitați că este adevărat, uite. Cum e Angels aici pe YouTube. Așa și cântă, sparge balonul. Așa e și aici, uitați. Angels. Morandi Angels oficial video, uite. E S-ul ăsta de la spin, uite. Uite, stați să vă arăt. Uite, S-ul de la spin, uite. Morandi Angels oficial, melodia sufletului. Haideți să vă aduc ce înseamnă.
Ce înseamnă Morandi Angels oficial video? Angels, Morandi, traducere. Să vedeți că așa este, melodia sufletului, versuri traducere în română, așa. Uite ce scrie. Oameni buni, opriți luptele, îngerii plini, putem fi mai buni. Dragostea e răspunsul sentimental, căutați în lăuntru. Mai sunt multe lacrimi de curs, nu vă întrebați de ce vă simțiți așa de singuri, toți împotriva lumii, lume. Uitați-vă înapoi când obișnuiți să cântați singur, muzica sufletului, melodia sufletului. Cântul cu deseul puteți schimba, nu e încă târziu. Nu e niciodată târziu. Aia care se ucid din dragoste, e povești paranormale, nu e adevărat. Deci tot așa, dragoste, melodia, amin, Doamne ajută așa să fie. Uitați cum eu știu melodia, uitați cum eu știu. Uitați că știu tot videoclipul. Uitați că știu. Cum sparge balon și când îngerul se uită într-o fracțiune de secundă. Așa, uitați. Vezi? Așa. Eu cu balonul, spar balonul. Vezi? Dă mâna înapoi. Îngerul. Înapoi încet. Acum îngerul se uită în stânga, vezi? S-a uitat. Vezi, chiar după mă, îi arată pe părinții în mașină. Așa. Acum ei se ceartă. Crying. Stă fain, opriți luptele. Îngerii, crying, plâng. Vezi că și tot video dă din cap. Vezi, hai și videoclipul. Asta e Morandi. De aici, panjenul lup, Wolf Spider îți va arăt dovada că Wolf Spider este un panjen de lup. Uitați. Wolf Spider. Așa, uitați ce zice despre el, uitați, ăsta e cel mai mare panjen din România, uite, Wolf Spider panjen de pământ. Uitați cum îl sapă, uitați, îl iubesc pe panjenul ăsta, uite ce colți are în el, vezi? Fiindcă l-a deranjat oamenii, uite, Wolf Spider, panjenul lup, așa se cheamă, uite, Wolf Spider, există, nu-i paranormal, e Wolf Spider, adică se zice că are colții prea mari, există, cum e și lupul, așa, animalul lup. Câini, un fel de câini, dar există. Așa, gata, v-am demonstrat că adevărul există. Morandi Angels, așa, bun. Vă arăt canalul meu de YouTube, Râule Sfântul Nicolae. Dați un subscribe, abonați-vă, uitați. Râule Sfântul 320 abonați, ăsta este. Cu literi mici și vă apar literi mari toate. Așa. Și videoclipurile mele, atât. Așa, binele și rău, atât. Bun. Bravo, așa. Este și în poza asta care să vă arăt eu repede. Uite, uitați aici, de canalul de YouTube, poza mea că e în cerc. Așa. Toate dovezile, pădurea Bebaciului cu vezi, 4 culori, uite. Cum e, unde e actul ăla, unde este? Stai că aveam eu, uite aici. Uite, cum e și virus prank, hackerul creează pornografia, adică sexul erotic pe cavitatea bucală, așa, cavitatea bucală, nu vi zic cum se cheamă. Așa, ai pornografie. Păi vine de la, așa, nu zic. 4 culori, color verzi. Așa, bun. Deci, râlânului sau așa, râlierul, așa, uite, movul, roșul, albul, portocaliu și galben. Atât. Da. Uite ce scrie despre mine. Am țiplat. Asta e actul meu, îl voi păstra, uite, Morandi Angels, așa, ce pe aici ai și adevăr, uite. E caracal și atât. Așa, gata. Hai că voi închide filmarea. Așa că, rolul Larisa Elena, te iubesc și te respect, fata, ca pe o soră. Am suferit din tine din Eduard Moise. Edi, da, știu, Eduard Moise, un băiat care iubește și respect, ca pe fratele meu. Îl pup sentimental, îl iubesc sentimental, atât, ca pe un frate. Da, pe ceea ce am văzut, uitați pe ce mi-a arătat fata asta, Larisa. Vă arăt dovada, deci supranatural, Wikipedia, uite, așa. De aici am aflat de Paul D'Adrian. Așa, uitați. Așa, uite. Îți arată că e paranormal. Vezi ce înseamnă supranatural? Paranormal. Vezi supranatural, așa. Și bă, și îți dă aici magazinul Shop XXX. Sună un telefon, mamă. Stai așa. Stai din gură, cine? Monica. Stai din gură. Așa. Vă arăt și magazinul Shop Google Imagine, uitați, din București. Scrie acolo pe act Shop Sexul, adică. Nu, uitați. Jucăria, acum oamenii și cumpăr din ecouri, vezi, nu arăt. Uitați, și eu prostii, frate. Nu vă arăt. Vai și urâti, Doamne. Să că nu vreau să arăt. Nu mă uit la așa ceva. Nu, București. Nu vreau să mă uit la relația asta, nu-mi place.
Uitați. Uite, așa arată. Shop magazin din București. Chiar se află în București. Da, e în București aici. Uite, dovada, uitați. Jucăriile cum stă la geam, uitați. Shop așa. Bun, asta se cheamă, ce scrie despre mine, uitați. Aprind becul. Așa, uitați. Uitați că scrie aici despre mine, uitați. Cu eu, uitați, eu sunt Răulescu Lanțu Nicolae, vă pupă dulce și vă iubesc și pe toți cu sufletul din melodia aia cum este. Nu mai mi se frică de familia ta rău, Larisa Elena, Anișoara, tot fratele tău, Raisa, colega ta, colega ta Simona, nu-i dau tot nimic, fir. Uitați. Dar consumi curentul. Nu, pardon, tată, scuze. Uite București, uite ce scrie. Da, rețeta. Rețeta aici, poftim, ia dosarul, ia că nu l-am filmat dosarul. De fapt, ce că l-am filmat, așa, uite, shop XXX, adică sexul, se află în București, orașul incriminării, shop, magazin shop sex, adică sexul, așa. Scrie așa, gata, v-am arătat, hai că trebuie să închid. Nu vreau să... Vezi că ăla e rețetă, trebuie 134 de lei, să cumperi Cătălin dacă poate. Sau tu, tată. Bun, așa. Haideți să închidem. Deci eu sunt Răulescu Lanțu Nicolae. Vă iubește. Așa vă faci. Pupiși mulți dulci. Vă iubește pe toți. Uite, mi-a dat cineva o notificare aici. Cineva s-a abonat. Edi, cum putem lua legătura? Da, băiatul din gara din Bârlad. Uite, din gara, salut, din gara din Bârlad. Păi am fost la Bârlad, peste tot am fost. Mabel, o iubesc și o pup dulce sentimental. Aici. Și aici nu sărut, doar o pup și așa. Atât, pe scurt. O pup. Mabel, o fată frumoasă. Va avea canalul meu de YouTube. Așa, gata. Hai să vă demonstrez că pe Supranatural chiar este magazinul ăsta, uitați. Așa, Wikipedia, pe care mi-a zis Larisa să mă uit. Așa. Așa, uite aici. Și aici îți ceri. Și aici cauți. Xerc paranormal, așa. Cum îți dă din Incubus. Haideți să vi-l arăt pe Paul D'Adrian. Care e acolo pe foaie. Uite, Paul D'Adrian. Aceeași poză care o are pe YouTube. Paul D'Adrian. Așa, uitați. Asta e Paul D'Adrian, așa. Asta e de aici. Directorul parano, uite. Și că directorul Community, auzi. Eu ci că găsești așa o nouă poveste de auzi. Da, păi, că directorul așa. Nu mă interesează. Uitați să vi-l arăt în poza asta, uitați, aceeași poză care e și pe YouTube acolo. Paul D'Adrian, așa are poza asta. E un om, că l-am dat întâlniri cu el în Cluj, din Cluj-Napoca. Pe pagina lui de Facebook. Da, uite, supra vă arăt de magazinul ăsta, shop. Îți dă toate, îți dă tot, și dragobete, love erotic. Stați așa. Uite, vă arăt. Și vă dă și poză. Stați așa. Așa. Trebuie... Așa, că îți dă. Love erotic și îți dă direct. Uite cum scrie despre el în engleză. Și română va scrie. Deci București, uite, București. Uite. Shop așa, XXXX. Love erotic, relație paranormală de la Paul D'Adrian ăsta. Asta. Taci în gură, Wikipedia. Și prin câte am trecut eu. Așa că nu mai mi-e frică. Haideți să vă arăt pădurea Hoia Baciu. Uite. Atât și ultima, asta e ultima. Uite, Hoia Baciu. Bun găsit, prieteni. Înainte de a începe, vreau să vă mulțumesc din suflet. Uite, se află la Cluj-Napoca de Vest. Păstrează încă spiritul neîmblânzit și sălbatic. Uite cum zice. Cluj-Napoca de Vest. Cu toate că se află în imediată apropiere vestică a orașului Cluj-Napoca, Pădurea păstrează încă spiritul vestic a orașului Cluj-Napoca. Gata, așa, bravo. Asta, pădurea, gata. Închidem. La revedere. Vă iubesc pe toți. Dați cu foile. Deci cu actul meu, așa, și cu toate foile, să le pun la laptop. Și pun și, uite, să vă arăt pe ce, uite că o iubesc pe fata asta, Larisa Rouă Elena. Uite, pun tot la laptop și vă arăt ce am aici. Uitați ce am aici, stați așa, din Țara Sfântă. Uite bani, am primit bani, în siguranță, de la spitalul ăsta. Bani, 5 lei, mai mulți bani am. Unde este coaia de Ierusalim? Uite, cruci, am cruci, sunt pocăit. Nu sunt nebun, stați nici că nu dau nici cu asta în voi, nici cu degetul, nici cu unghia, nici cu degetele, nici cu palma, nici așa, nici cu piciorul, cu nimic. Înjurătura și ce este? O amenințare pornografică, e vulgară, ca să știți. Cum mi-a zis
cum i-a zis unul la colege că nu o fată sau un băiat, sexul ăla oribil, adică cum se cheamă, de pe aia e, nu zic, nu mă interesează. Uitați, ce faci mă, tată? Nu fac nimic. Uite ce scrie aici, icoane, uite, Ierusalim, foarte frumos am primit, așa, uite ce scrie aici. Numele fetei care o iubesc, Rouă, Larisa și eu, Răulescu Laurențiu, fată și băiat și uite, Mântuitorul Iisus Hristos, prin Dumnezeu prin El, Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească Sfântul, vie împărăția ta, facă-se voia ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră de toate zile, dă-ne nouă astăzi și ne iată nouă greșelile noastre, precum și noi trecția noștri și nu ce pre noi ne ispită și ne duce de cel viclean și Hades al Sfântului Duh, ca ta este împărăția, puterea, slava Tatălui și al Sfântului Doamne, sfințită. Doamne ajută! Am făcut pentru toți, apără Doamne pe toți, Eduard, Edi, Moise, Larisa, Simona, Blașcu, George, Igna, Niculeta, Mariana, uite. Fetele care le-am iubit eu mult aici în grădina publică, băiatul Rules, așa. Hai că închid, pa. Na, că las cu actele. Astea toate la laptop. Și cu crucea și cu Moran Dielios, stați așa. Moran Dielios, așa o melodie. Pa, lăsă laptopul și eu sunt. Pa, pa. Vă iubesc aici. Dar oare dă rețeta fără buletin? Oare dă rețeta fără buletin?